Salut! Numele meu este Ioana Mașca și în cele ce urmează ne vom ocupa de numere reale și de intervale. Să pornim la treabă. Fără matematică nu există artă, spunea Luca Pacioli în secolul XVII și e bine să reținem asta. Secțiunea de aur, numită și numărul de aur, notată cu litera grecească fi mare sau fi mic, este primul număr irațional luat în discuție. Valoarea sa este de 1 plus radical din 5 pe 2, respectiv 1,618, așa mai departe, o infinitate de zecimale. Este soluție a ecuației x pătrat minus x plus 1. Ce aveți aici mai jos reprezentat este un segment împărțit într-o proporție numită raport de aur și despre raportul de aur, segmente de aur, dreptunghiuri, pătrate de aur, o să discutăm destul de mult în cele ce urmează. În lucrarea The Course of Life, publicată la Londra în 1914, Sir Theodore Cook analiza pictura lui Botticelli, Nașterea Venerei, și demonstra că raportul dintre diferite părți ale corpului lui Venus respectă numărul de aur și puterile acestuia. În muzică, Mozart a folosit numărul de aur de multe ori. S-a demonstrat că sonatele sale se împart în două părți, respectând proporția numărului de aur, adică 1 supra x este egal cu x supra 1 minus x. Faimosul cor Aleluia din Mesia de Handel include de asemenea numărul de aur. Piesa conține 94 de măsuri, iar soloul interpretat de trompeta Kings of Kings are loc între măsurile 57 și 58, care reprezintă aproximativ 8 pe 13 din întreaga piesă. Nimeni nu ne poate spune dacă acest lucru are loc accidental sau la voința compozitorului. Vom asculta câteva secunde din faimosul cor al lui Handel. Și mergem mai departe. Numărul de aur apare și în construcția Marii Piramide a lui Cheops. Astfel, împărțind perimetrul bazei la înălțimea piramidei, se obține 6,28, adică 2 pi. Dacă se face raportul dintre apotema piramidei lui Cheops și jumătatea bazei, se obține numărul de aur. Egiptenii antici au fost primii care au folosit matematica în artă. Au atribuit proprietăți magice construcțiilor lor, piramidele, folosind evident secțiunea de aur. Dacă luăm o secțiune transversală a Marii Piramide, vom obține un triunghi dreptunghic, așa numitul triunghi egiptean. Raportul dintre înălțimea și înclinația piramidei la jumătatea distanței față de sol este de 1,61, cum vedem în prima figură, care diferă de pi doar cu o unitate. Dacă lăsăm dimensiunea bazei ca fiind de două unități, atunci laturile triunghiului formează o proporție de radical din fi și fi, în timp ce piramida
are o înălțime egală cu radical din phi. Așa după cum vedeți în prima figură. Partenonul este unul dintre cele mai bune exemple ale unei abordări matematice în artă. Restaurat, templul antic se poate încadra perfect într-un dreptunghi de aur. Pitagora a fost deosebit de interesat de secțiunea de aur. A dovedit că aceasta stă la baza proporțiilor armonioase din ființa umană. El a arătat că în organismul uman fiecare parte este construită dintr-o proporție de aur cu celelalte. Descoperirile lui Pitagora legate de proporțiile din statura umană au avut un efect extraordinar asupra artei grecești. Fiecare parte a clădirilor, până la cel mai mic detaliu, a fost construită în această proporție. Secțiunea de aur o găsim din plin la Leonardo da Vinci. Observăm cum toate dimensiunile camerei și ale mesei din tabloul lui da Vinci, Cina cea de taină, se bazează pe secțiunea de aur, care în perioada Renașterii era numită proporția divină. Nu numai Leonardo da Vinci, ci și Salvador Dalí, în sacramentul Cinei cea de taină, folosește secțiunea de aur, dreptunghiul de aur. Proporțiile de aur au fost utilizate pentru poziționarea unghiurilor dodecaedrului, care plutește deasupra. Poligonul este format din 12 pentagoane regulate, care au legături prin unghiuri cu secțiunea de aur. În prima figură, al 20-lea arhitect Le Corbusier, al secolului al XIX-lea, a dezvoltat o scară de proporții pe care a numit-o Le Modularo, bazată pe un corp uman a cărui înălțime este divizată în secțiunea de aur, începând de la buric, cum se vede în imaginea a doua. Constructorii medievali de biserici și catedrale au folosit aceleași abordări în proiectarea clădirilor ca și grecii antici. În interior și în afară, clădirile au fost construite pe baza secțiunii de aur. Un timp însă, în arhitectură, nu au existat un interes față de geometrie și artiștii păreau să fi pierdut orice interes față de secțiunea de aur. Dar în secolul al XVI-lea, Luca Pacioli, geometru și admirator al picturilor Renașterii, a redescoperit segmentul de aur și secretul numărului de aur. Leonardo, mai vedem câteva pânze în cele ce urmează, în care apar dreptunghiuri, triunghiuri sau pentagrame de aur. Leonardo a prezentat în pânza Sfântului Ieronim un sfânt cu un leu culcat la picioare. Un dreptunghi de aur încadrează perfect figura centrală. Sfânta Familie a lui Michelangelo este poziționată în centrul unei pentagrame sau unei stele de aur. Răstignirea lui Rafael este un exemplu bine cunoscut în care apare un triunghi de aur și o pentagramă de aur. Și în zilele noastre s-a păstrat parțial, nu în toate clădirile, în câteva, secțiunea de aur, avem Clădirea Națiunilor Unite, apartamente Le Corbusier sau turnul din Toronto, cel mai înalt turn cu structură de sine stătătoare care conține numărul de aur în designul său și raportul dintre înălțimea totală și punctul de observație este de 1.618, respectiv numărul de aur. Și ne oprim aici.